S-a dezghețat. Dai înapoi! No, băi, Cipri, du-te că-i dau înapoi să vezi singur. Dai înapoi, bă! Ești de acolo, Crăciun. Dacă ar fi turnul, nu s-ar mai prinde veni. Bă, tracă! Tracă! Tra! Dai, că mai e mult! Dar iară ce-a scufut aici. Tra! Crăciun, dă un pic mai în spate și duce pe lângă mâini de vale. Bagă-te pe acolo, vale! Dai, Mozi! Oh, băi! Bogdan, o cremenită! Hai că l-am văzut! Ia, dai, băi! E gata, te asta! A ultimul pachetat! Băi, taliban complex, bă, pula. Băi, Cipri! Băi, Sorin!